Deci dacă vrei să afli ceva despre o persoană, începe să vorbești tu despre tine la acela subiect. Soția, că am zis acum de soție, niciodată n-are voie să nu-și respecte bărbatul. Dar faptul că își respectă bărbatul nu înseamnă că nu îi spune adevărul. Dacă nu investim în relația cu Dumnezeu, dacă nu investim în relația cu cei dragi, cât depinde de noi, dacă nu investim în slujirea semenilor prin Evanghelie, cu ce suntem diferiți de cei din lume? Vă spun un bun venit la un nou podcast Alege Viața. În această zi am bucuria și plăcerea să l-am cu mine pe fratele păstor, conferențiar, autor și fost președinte al Uniunii Bisericilor Baptiste din România. Îi spun un bun venit și Dumnezeu să-l binecuvânteze. Bine ați venit, frate Iuga, și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mulțumesc frumos pentru invitație. De la început m-ai luat cu fost, gata, mi-ai stricat toată ziua. Mulțumesc pentru invitație și vă mulțumim vouă celor care ne primiți în casele voastre. Sperăm și în sufletele voastre și ne rugăm ca prin discuția care o vom avea noi aici, Dumnezeu să fie înălțat și poate voi, prietenii voștri, dușmanii voștri, măcar un picuț să fie ajutați. Amin. Pentru început, frate Viorel, aș vrea să ne spuneți câteva lucruri despre dumneavoastră. Nu știu dacă merită să pierdem vremea să vorbim despre mine. Dacă oamenii mă cunosc, nu mai trebuie să zic nimic, ei și-au făcut deja părerea. Dacă nu mă cunosc, nu cred că o pierdut nimic. Și e important să-L cunoască pe Hristos. Dar ca să răspund la întrebarea ta, sunt tânăr, am împlinit 64 de ani, prin harul lui Dumnezeu căsătorit, o singură nevastă, copii, nepoți, dependent de harul și de îndurarea lui Dumnezeu în fiecare etapă și în fiecare moment din viață. Bucuros să pot sluji, mulțumitor lui Dumnezeu că încă mă mai folosește. Mă bucur să fiți împreună cu mine în această zi și aș vrea să mergem puțin, să discutăm câteva lucruri pe marginea familiei. Am pregătit câteva întrebări și să începem. Prima întrebare pe care aș vrea să vă adresez este: care sunt cele mai importante valori pe care o familie creștină ar trebui să le promoveze în societatea actuală? Varianta scurtă, valorile biblice. Dacă vorbim despre valori, nici nu știu dacă să avem noi dreptul să selectăm. Acum eu știu că asta dă bine și la podcast cu tare să le dăm chestiile cele mai importante, secretele. Recent spuneam într-o adunare că dacă vrei să te duci pe varianta sigură, pe un drum, te gândești că pe fiecare porțiune a traseului trebuie să fii atent. Nu doar în curbele periculoase sau nu știu când. Pentru că dacă nu ai mentalitatea veghetorului, nici în curbele deosebit de periculoase nu ești atent. Că vine, ăștia n-au semnalizat bine, descriu ei 30 la oră, dar eu mă pot duce și cu 80. Și ce se întâmplă? Câteodată, mi s-a întâmplat și mie, poate să... pe drum drept, unde nu-i niciun pericol, nu-ți dai seama că e polei sau ceva. Și dacă n-ai mentalitatea omului alert, acolo te distrugi. Deci eu cred că unele familii, dacă vorbim despre familie sau despre viața de credință, ei aproape s-au nenorocit în cele mai frumoase etape și în cele mai frumoase zile. De asta Mântuitorul spune: vegheați întotdeauna. Sigur că dacă vorbim despre valori, trebuie neapărat să vorbim despre relația autentică cu Dumnezeu. Trebuie să vorbim despre iubire, că Dumnezeu o poruncește. Mai mare ca orice este dragostea. Trebuie să vorbim despre bunătate, trebuie să vorbim despre răbdare, îndelungă răbdare. Adică prin prezența Duhului Sfânt în viața noastră, noi trebuie să devenim, simțim acolo, să fim asemenea lui Hristos. Și asta trebuie să înceapă din casele noastre. Dar dacă mă întrebi și la care familie e mai importantă. Eu nu pot să selectez, nici ei nu cred că pot. Ce-ar putea să spună cineva? Frate Iuga, eu sunt în perioada în care am de lucrat un pic mai mult la capitolul răbdare. Și cu asta sunt de acord, că pare, probabil dacă el zice că la răbdare, dar eu mă gândesc, poate dacă el ar lucra un pic mai mult la iubire, dragostea este de lung răbdătoare. Deci eu zic așa, hai să luăm pachetul întreg. Luăm pachetul întreg, avem grijă de valorile acestea în fiecare zi. Mi-a plăcut cum ai pus ideea, pentru că astăzi unii nici nu se mai gândesc la ce spui tu,
care sunt valorile pe care o familie creștină trebuie să le împărtășească societății. Noi am uitat că suntem aici în lume, lumina lumii, că noi de fapt pentru asta suntem, prin trăire și prin vorbire, să arătăm altora că există alte valori decât non-valorile societății. Și din nefericire, foarte mulți se gândesc cum am vrut să predic eu la o nuntă. Vremuri, am găsit expresia, știi că mie îmi place tot să-mi predic la nuntă, de unde nu predic alții la nuntă, și am găsit o expresie în Biblie, acum vezi de casa ta David. Și am zis, bă, frate, următoarea nuntă, asta o să spun, Ionuț, nu știu, nu cred că era Ionuț, da? Ionuț, vezi de casa ta, Maria, vezi de casa ta, ceea ce sună foarte fain dintr-un punct de vedere. Te-ai însurat, îți vezi de familia ta, da? Dacă întorci Biblia mai un pic, mai încolo, și te duci în profeți, ajungi la un moment dat în care Dumnezeu spune, v-am lovit cu rugină în grâu, v-am pedepsit, am făcut, n-am trimis, am trimis. Și dacă evreu întreabă, o să, de ce? O să, pentru că fiecare aleargă pentru casa lui. Și am zis, stai un pic, cum adică dincolo vezi de casa ta, dar dincolo vezi de casa ta, nu era cuvântul Domnului. Era un sfat care mi s-a părut foarte bun. Iar dincoace Dumnezeu spune că Dumnezeu nu spune să ne neglijăm familia, dar Dumnezeu spune să-L avem pe El, pe primul loc, împărăția, iubirea de Dumnezeu și din sursa aceasta eternă, din Dumnezeu să le facem pe celelalte. Deci dacă ar fi să le combin, da, noi trebuie să avem grijă de casa noastră, dar cum avem? Învățând din Scriptură, practicând în casa noastră valorile pe care ne le dă Dumnezeu. Asta înseamnă luptând la nivelul minții, că de acolo începe cu societatea, să nu ne viruseze, să nu ne dea ea valorile ei, ca să le împrumutăm și noi și să devină valorile noastre, dar să nu rămânem aici. În timp ce noi trăim, nu desăvârșit, dar în timp ce noi trăim bucuria vieții în Hristos și înțelegem cât de importante sunt valorile acestea și vedem și beneficiile. Și acum și în veșnicie să trecem la următorul pas, să le împărtășim cu alții. Și nu de pe stadioane. Spre exemplu, da, suntem în Atlanta, de câte mă aduc aminte, și știu că Atlanta poate fi vestită și pentru întâlnirea bărbaților creștini pe nu știu ce stadion. Închiriem un alt stadion sau ne ducem la televiziune și împărtășim la 1.000.000 de familii valorile. Nu așa se începe. Familia de lângă tine, colegul de la lucru, colega de la lucru, vecinul, chiar dacă noi suntem în societate care se înstrăinează, încă unii au ocazia să-i spună bună ziua la vecin, să mai discutăm ceva, folosim tehnologia, nu trebuie să mergem la poartă, folosim tehnologia, că avem, dar m-aș duce asta. Valorile creștine sunt valorile biblice, punct. Și aș accentua mult valorile Noului Testament. Da? Deci Hristos, biserica, relația Hristos-biserica îmi spune care sunt adevăratele valori, valorile lui Hristos, valorile în Evanghelie, dar în timp ce le cunoaștem și încercăm să le trăim, foarte important să le și împărtășim. Amin. Mulțumesc pentru răspuns. O altă întrebare, cum poate o familie creștină să-și păstreze unitatea și dragostea în fața provocărilor zilnice? Păi tu îmi dai răspunsul, zice, cum poate să-și păstreze? Să-și păstreze. Întrebarea, că asta este. Deci, eu vorbesc de generația mea, normal, cred că s-au schimbat multe lucruri, dar nu sunt eu ăla care să le judec, dar nici nu sunt naiv, că trăiesc prin oameni. În generația în care am crescut noi, și vorbesc de lumea evanghelică, cumva oamenii au avut grija și înțelepciunea să ne spună e foarte important să începi viața de familie corect, ca să ai binecuvântarea lui Dumnezeu. Și atunci am știut noi, ca să începi corect, trebuie să fii virgin, nu te culci cu aia, nu te culci cu ăla. Ne-am gândit noi că o șmecherie mai poți să faci, soții de mână, figurile noastre, că n-am fost învățați. Dar nu mi-aduc aminte frecvent, poate am uitat eu, să ne fi spus că un început corect nu garantează un parcurs corect. Și că în viața de familie, după ce ai început corect, trebuie să investești ca să rămâi acolo. Adică haide să mergem pe ideea clasică. Acum știu că părerile sunt diferite. E foarte important să începi relația cu Hristos.
Și apoi e important până la capătul vieții să investești în relația lui Hristos, în maturizare. Hai să mă duc acolo la ceea ce spunem noi că este baza. Când îi reproșează Domnul unei biserici, spune, ți-ai părăsit dragostea dintâi. Adică nu ți-ai păstrat-o, ai abandonat-o în mod voit. Și mă întreb, Domne, cum păstrezi dragul? Păi o păstrezi, că dacă nu păstrezi, o abandonezi. Nu o lași în mod voit. Da, nu vorbim de un accident, vorbim de un stil de viață. Dacă am început viața de familie, bine, slăvit să fie Domnul, am început în Eden. Dar nu știu, vreau să te aud pe tine, ca să nu zic oamenii că sunt eu negativist. Din Eden unde poți ajunge? Din Eden? Da. A intrat în Eden prin harul lui Dumnezeu. Dumnezeu i-a așezat pe Adam și Eva în Eden. Ce înseamnă asta? Că dacă Dumnezeu te-a așezat în Eden, rămâi acolo forever? Pe din Eden poți ajunge afară din Eden. Pentru că n-ai fost atent, n-ai vegheat, a venit șarpele cu figurile lui, i-ai dat crezare, nu te-ai consultat cu Dumnezeu, nu l-ai crezut 100% pe Dumnezeu și atunci spune așa, dacă ești în Eden, ai grijă să păstrezi Edenul. Dacă ai o relație bună cu soția, ai grijă să păstrezi relația. Pentru că nici relația bună cu soția n-a venit așa out of the blue, știi? Adică noi avem atâtea cazuri în care, nu știu, povestea voastră, dar nu poate o spunem acum că nu e nevastă ta aici, unii, gata, știi, dragostea la prima vedere. Sunt alții care, îi știu eu, o trebuie să muncească 2 ani ca să-i câștige iubirea soției, respectul, înainte de căsătorie mă refer, da? Și l-a ținut fata sinceră. Păi, nu sunt convinsă și ăsta a trebuit să muncească. Până acum, știi care e tragedia? Noi credem că dacă am reușit să o facem să semneze hârtia aia, s-a terminat. Numai păi, lucrurile cu care am câștigat-o s-ar putea să fie lucruri cu care să o păstrăm. Sau am câștigat-o cu niște valori și ea spune, da, măi, atunci eram copii, gândeam, acum ar trebui să avem ceva mai înalt, mai matur. Deci aici este cheia. Foarte puțin le spun altora că viața de familie înseamnă muncă. Și orice valoare, ca să o păstrezi, trebuie să investești. Vrei să-ți păstrezi casa frumoasă? Trebuie să investești, frate. Nu investești într-o casă 20 de ani? Evident se vede. Vrei să-ți păstrezi mașina frumoasă. Și noi la asta ne pricepem, apropo. Deci eu cred că, fără să se supere surorile pe mine, că zic și de bărbați, eu cred că sunt femei care știu să-și păstreze casa super fain. Dar nu știu să aibă grijă de bărbat. Altele sunt experte în flori, frate. Deci te duci la unele surori, fratele meu. Dar eu spun, alea care au Edenul din punct de vedere a florilor și mie îmi plac, deci admir, alea le cântă la flori, le vorbesc, știu ce lumină îi trebuie, câtă apă, cât soare, câtă căldură, citesc pe internet, discută cu altele, felicitări surorilor, e super. Știi care e întrebarea mea? De ce nu vine una să spună tu? Mi-am luat un bucovenean, ca să nu dăm alte, da, mi-am luat un bucovenean. Ăștia cum se țin? Că stare fain la început. Ăștia cum îi ții așa luminoși, cu tare? Și aia să spună, păi la ăsta îi trebuie 30 de sarmale, îi trebuie iubire, îi trebuie răbdare și să spui, măi, se încadrează în valorile creștine. Bun, atunci vreau să-l păstrez. Îți iei un bărbat sau îți iei o soție. Mă duc la partea cealaltă. Îmi place că iau o fată din biserică. Iau o fată serioasă, care știe cuvântul lui Dumnezeu. Îmi place că e implicată. Frate Iuga, nevasta mea a fost implicată la copii, la surori, la consiliere, la nu știu ce. Și după 10 ani de căsătorie îi varză, nu mai face nimic. Pentru că toate astea pe ea au costat-o. Și timp și bani, să vorbim deschis. Ea au trebuit să pună din banii ei, că nu prea dau bisericile, știi? Se implică oamenii că au chemare, bisericile au alte proiecte, unele, altele, da. Și atunci fata aia, de dragul Domnului, o sacrificat, o mai luat de la bunica, dăm și tu să cumpăr niște creioane la copii, adică lucruri simple. Acum tu ca bărbat, dacă nu ajuți cu nimic și tu trebuie să devii idolul ei, și ea numai aproape trebuie să se închine ție, ea trebuie să-ți facă pantofi, ea trebuie să te așteapte acasă cu macaroanele cu brânză, știu unii, că îmi plac macaroanele, păi când se le facă pe celelalte? Și dacă nu ești atent, vii într-o zi și zici, frate Iuga, Domne, ce-a fost fata asta? Cred că o jucat teatru, că uite acum nu mai face. Nu, frate, nu a jucat teatru. Atunci au fost unii,
a avut și un pic mai mult timp și poate au fost unii care au susținut-o. Mamă, tată, bunică, nu știu cine, prieten au susținut-o. De când nu a devenit soția ta, nu mai susții deloc. N-ai vrut să păstrezi lucrul ăla. Deci e clar, asta eu cred că e cuvântul cheie, să păstrăm. Și asta e expresia biblică, ți-am zis, au părăsit. Păi dacă nu părăsești, păstrezi. Și noi trebuie să le păstrăm pe toate ca să nu mai zic că n-ar trebui doar să păstrăm. Și noi ar trebui să adăugăm. Și știi că Apostolul Pavel îi spune celui mai fain ucenic al lui, înaintarea ta să fie vizibilă. Și atunci îți dai seama ce fain ar fi, vă căsătoriți, toată lumea e încântată, vai ce copii faini, oamenii lui Dumnezeu s-au căsătorit. Și după, nu știu, 1 an, 2, 3, să zică oamenii din biserică sau chiar cei, băi, ce se întâmplă cu ăștia? Dragostea lor a crescut, dedicarea lor a crescut, toate astea alte, pe cum? S-au ajutat unul pe altul. Asta ar fi cheia. Dar chestia asta cu a păstra înseamnă că păstrarea asta vine cu întreținere. Da. Aici mulți nu înțeleg, cum a zis, ne-am căsătorit, am semnat, de acum încep o întreținere minuțoasă, exact ca la mașină. Nu poți să ignori luminile care îți vin, avertizări. Vezi că e problemă, rezolvă. Nu, noi punem o ștampilă acolo, așa mi s-a întâmplat mie, nu vreau să intru în detalii. Mi s-a aprins un bec ani în urmă, în fine, că aveam eu mașinile care le aveam, știi, mașină. Și l-am întrebat pe unul și o zis că, domnul Iuga, numai unul, este unul în oraș, te duci la ăla, îi spui că te-am trimis eu și te rezolvă. Mă duc la el, mă întreabă ăla, știi, vorbind de România, cine te-a trimis la mine? Păi executare. Zice, o pregătim pentru vânzare? Dar nu, zic, nu pregătim, vreau să... El ce-a vrut? Ori îmi scoate aia, ori pune pe dincolo. Păi când viața de familie îți dă niște semnalmente. Bun, noi, fratele meu, noi n-ar trebui să așteptăm să se aprinde becul. Adică noi știm că trebuie să schimbăm uleiul. Ce nu știe lumea, spre exemplu, dar eu chiar, deci eu la întreținere, mașină, dacă îmi spune cineva schimbă la 15.000 uleiul, mă duc la 10, frate. Zic, băi, pentru niște lei, aștept eu până acolo. No, păi de ce nu fac așa și cu nevasta? Adică nu trebuie să aștept să-i sară capacele nevestei. E deadline-ul, s-au trecut cu 2 zile, da? Deci ar trebui. Dar, vezi, noi ce vorbim aici, e clar că oamenii se prind. Frate, pentru asta trebuie timp. Deci tu trebuie să-ți intre în cap că te-ai însurat și există nevastă. Eu nu știu ce-i la voi în America și am observat în România la unii. Ei se căsătoresc, nu mai contează de ce se căsătoresc. Am eu o vorbă cam urâtă, dar unii se căsătoresc pentru că îs naivi, nu știu, nu i-a învățat nimeni și ei cred că viața de familie e sex non-stop și gratis. Și primele descoperiri că nu-i gratis și nu-i non-stop, știi? Dar ei nu-și pun problema că se căsătoresc cu cineva, că trebuie să investească, că de acum trebuie să-l consulți pe celălalt, iar vrea cumva beneficiile familiei, dar ei să fie tot burlaci. Pleacă când vor la scuzați, n-am vrut să zic vânătoare, dacă poate suntem în zona Atlantei, știu ce este pe aici. Avem păduri multe. Nici pescuit n-am voie să zic, nu? Ba da, se poate. Deci pescuit se poate, da. El are chemare la pescuit cu prieteni, nu știu, la fotbal creștin, că la noi toate sunt creștine, la baseball creștin, nu, să nu zic de popici, eu știu ce se poartă, nu se poartă. Și fain, dar cum să spun, nu poți să-ți las nevasta acasă cu 3 copii și însărcinată, iubire te lasă în mâna Domnului că eu trebuie să mă duc cu prietenii. Adică spui, dar frate Iuga, dar îmi las eu prietenii? Bă, dar e nevastă ta. Adică nu e vorba de cât te cheamă Hristos. Înțeleg că e bună relaxarea, înțeleg și că, hai să zic așa, că voi vreți să planificați misiunea din Cuba. Bă, dar nu poți planifica misiunea din Cuba când nevastă ta crapă acolo, știi? Sau fii smart și spui, iubire, trebuie să mă duc cu băieții. Deci acum o poți face și pe WhatsApp și pe... Spui, da, auzi, dacă vine mama și sorul mea și te ajută la toate și tu stai ca prințesa în pat, e ok 2 ore. Că doar și nevasta te înțelege. Spune, bă, dar nu mă abandona așa. Sau du-te într-o perioadă în care pot și eu. Dar pentru asta trebuie să îmi intre în cap. Viorele, te-ai însurat. Ești căsătorit. Pentru mine e foarte grea chestia asta, dar pe mine mă încurcă și mă ajută Scriptura. Eu le spun la unii, la destul de mulți, Apostolul Pavel cumva te șochează când vorbește cu cei din Corint. El vine așa, n-ai nevastă? Nu căuta nevastă. Ai nevastă? Nu căuta să scapi de ea. Adică o ignori, da? Dar el spune așa,
dacă rămâi necăsătorit, ai în grijă doar relația cu Dumnezeu. Dacă te căsătorești, trebuie să ai în grijă partenerul. Și el spune, eu aș vrea fără grijă. No, noi toți am vrut cu grijă. Bun, acum e fain că știi, grijile au și bonusuri, adică trebuie să recunoaștem noi, nu ne par rău că ne-am căsătorit, dar trebuie investit. Deci trebuie investit sentimental, trebuie investit relațional, trebuie investit financiar, trebuie investit spiritual, bătăliile sunt mari, asta este. Dacă vrei să rămână, trebuie să ai grijă să rămână. Este o vorbă, spune, familia care se roagă împreună rămâne împreună. Vreau să vorbim puțin despre rolul acesta important al rugăciunii. Am observat așa, multe familii nu au timp de rugăciune, nu au timp de părtășie. Acum, tu știi sau nu știi, mie îmi plac sloganele astea, dar nu înseamnă că și adevărate, știi? Acum, familia care se roagă împreună, ăștia se pot ruga să se blesteme unii pe alții, știi? Mă refeream la eu știu, deci eu vreau să clarific, nu toți care se roagă împreună. Și mai un lucru, împreună nu înseamnă familia care se roagă în aceeași cameră. Ascultă-mă, te poți ruga în aceeași cameră și să n-ai nicio treabă unul cu altul. Ca și conexie. Auzi, eu nu vreau acum, știi că nu vreau lumea să zică, dar eu mă duc prin familii care se roagă împreună, adică sunt în același loc. N-au nicio treabă unul cu altul. Deci tu poți să te rogi în aceeași bucătărie, sufragerie, dormitor cu nevastă ta și nevastă ta să crape sufletul în ea. Și ea să se roage, că depinde și cum te rogi. Ea să se roage, Doamne, nu mă lăsa să mă spânzur, să iau medicamente, că mă duc cu pluta, nu mă lăsa să intru în depresie, că știi, vreau să-mi cresc copiii și tu să te rogi pentru, Doamne, când se deschide următorul sezon sau vezi că mașina mea are deja 2 ani și e veche. Deci, da, e important să fii și fizic împreună, normal. Dar dacă ne-am gândit cum avem conexia aia, vezi că Domnul Iisus Hristos vis-a-vis de rugăciune spune, dacă 2 dintre voi, dar noi nu luăm în calcul că poate fi soț și soție. Nu m-ar mira, ascultă fratele meu, nu m-ar mira să găsesc oameni care ei consideră că rugăciunea e foarte importantă și se îmbracă frumos, se urcă în mașină și merge 40 de mile, că acolo se întâlnește cu fratele Johnny și cu fratele Victor și au rugăciune. Și frate, unde 2 sau 3 și cât de importantă e rugăciunea. Știi ce nu știe fratele ăla? Că el are în casă 2 sau 3. Face sacrificii mari. Da, nu trebuie să consumi motorină, nu trebuie să stai o oră, jumătate în trafic, nu trebuie, dar ar fi să te unești cu ăștia, să te învoiești. Și acum nu știu cât de ușor te învoiești, că dacă inima nu e împreună. De asta spun că familia care se roagă împreună, prima dată trebuie să aibă inima împreună. Dacă mă întreb cât de importantă e rugăciunea, eu nici nu știu dacă intrăm în subiectul ăsta. Știu că Domnul le știe, dar Dumnezeu care le știe pe toate, Dumnezeu ne-a spus să ne rugăm, Dumnezeu ne-a poruncit să ne rugăm, dacă nu vrem să ne rugăm doar pentru noi. Hai să ne rugăm pentru alții. Pentru noi numai mulțumim lui Dumnezeu. Doamne, mulțumim că ne iubim, că avem, că suntem slăviți. Ajută-ne să rămânem așa sau să creștem și după ce am rezolvat-o într-un minut cât de bine ne nouă, slăvit să fie Domnul, ne rugăm pentru alții. De ce zic eu? Eu o să pun un aspect care nu știu dacă trebuie prima dată privit atât de spiritual. Vis-a-vis de rugăciune, unde cred eu că ajută rugăciunea? În înțelegerea mea, rugăciunea între soț și soție, părinți, copii, rugăciunea în biserică și toate astea, este un mod de comunicare. Deci, hai să luăm, ca să nu ne legăm numai de soț-soție, relația părinți-copii. Deci eu sunt de acord cu toate formele de rugăciune. Nu contează stil, orice, să te rogi. Dar, ce încerc eu să le spun unor părinți? Nu poți să te rogi, frate, cu copilul tău tot timpul și să nu știi ce se roagă el. Deci, dacă stați la masă împreună, ceea ce pentru mine e foarte important, să stați până se poate, măcar o masă în zi, să o luați împreună, dar nu știu câți mai mănâncă împreună, fiecare
cu figurile lui, da? Dar și asta faci sacrificii ca să poți mânca la aceeași oră. Și spun eu, dacă tu ești mai flexibil în casă, va trebui tu să-ți faci programul după copilul tău să vezi când. Poate o să spui, frate, eu, ca singura variantă e să mă trezesc dimineața înainte de a pleca la școală, îi fac eu sandwich-ul câtare, mă rog cu el, cu ea, că toată ziua nu ne mai întâlnim. Din vari motive, da, care sunt realiste. Dacă noi suntem toți la aceeași masă, tu te rogi în gândul tău, el se roagă în gândul lui, ălalt se roagă în gândul lui. De ce zic că e metod de comunicare? Dacă te rogi și se roagă copilul tău, să-i zici atât, roagă-te tu acum și binecuvintează mâncarea. Sau ne rugăm toți care suntem. De ce nu putem face o rugăciune scurtă, dar să fie momente din astea în care celălalt se verbalizeze, tu să-l auzi. Și dacă, nu știu, fiică ta, nu știu ce aveți cu tare, acolo, la micul dejun, ar spune, Doamne, și acum când mă duc la școală, te rog frumos, ajută-mă să am o atitudine creștină față de Johnny și Michael. Sau... Ție nu ți se aprind niște becuri. Da? Cum adică să am eu o atitudine? Lasă treacă, nu zici atunci, știi, că ei mai uită ce... Și într-o zi o întrebi, fată, cum e la școală, cu tare, băieții, fetele, nu știu ce, la... Și spui, pe vremea noastră erau și figuranți din ăștia care făceau mișto, care... Fata zice, băi, tată, am doi care fac niște figuri, nu știu ce. Cine? Johnny și... Dar tu de unde ai prins ideea? De la rugăciune. De la rugăciunea ei. Pentru că ai învățat-o sau l-ai învățat că atunci când vorbești cu Dumnezeu să spună tot, să spună deschis, sau dacă se roagă soția, că poate câteodată nici nu vrea să-ți spună. Și nu vrea să spună neapărat că ascunde de tine. Deci, băi, atâtea are pe cap, atâtea îi mai dau și eu. Dar ea are niște frământări. La ele cum pot veni frământările? Ca la noi. Ea are o vârstă și eu primim mesaj pe WhatsApp, știi? Tu, zice, Mariana, eu ieși rezultatele. Și, are ceva cancer la sân, știi? Păi este odată, Mariana, nu, se gândește. După asta, Mariana zice, da, asta are 38 de ani. Dar eu cât am făcut anul ăsta? 38. Păi tu care crezi că e primul gând al lui nevasta sau al lui nevastă? Nu mi-am făcut de mult, hai să-mi fac. Deja are o frământare, nu? Nu ți-o spune ție că ar trebui să mergem până la doctor, după asta dacă nu-și permite să meargă la doctor sau așa, dar știi ce se poate întâmpla? Într-o rugăciune să scape un cuvânt. Că ea când se focalizează în relația ei cu Domnul, de tine nu se ferește, dar așa, nu-și dă seama că se dă de gol. Doamne, dăm Tu pacea și liniștea sufletească și ți s-a prins becurețul. Bă, ce pace și liniște sufletească? Are bai cu mine? Sau... Și încet, așa, într-o conjunctură, cum, așa, avem frământări, eu le spun la foarte mult și deși le spun, funcționează. Deci dacă vrei să afli ceva despre o persoană, începe să vorbești tu despre tine la acela subiect. Deci, dacă am regizat chestia asta că tu, nevastă mea e frământată pe ceva, știi? Nu o întrebi pe ce-i frământată cu, dar s-ar putea să nu vrea să te... Și așa la un ceai, iubire, nu știu, tot m-am gândit să-ți spun, să nu-ți spun. Și așa ai multe pe cap, te tulbă, dar ești nevasta mea, măcar așa varianta scurtă când te rogi. Auzi, așa am niște frământări în ultima vreme. De ce? Nu cu lucru, mă frământă relația cu Domnul sau relația noastră. Sau îi spui, tu, mă gândesc la viitorul copiilor. Știu că e în mâna lui Dumnezeu, adică ești realist, știu, le țin predici la alții. Am momente în care, când aud ce se întâmplă în lume, mă gândesc, Iisuse, ca și dacă cu ăștia ce va fi? Și apoi mă liniștesc, crezând, știu că Domnul va avea grijă de ei, dar nu știu, cumva parcă mă surprinde pe mine, care la învon mare și tare și le spun că nu ne cade un fir de păr din cap, și pe mine mă surprinde când îți iau cu Domnul să mă îngrijorez un pic de asta. Tu ce crezi că zice ea?
Băi, las că Domnul poartă de grijă. Să începe să plângă. Zice, dar eu de câte ori mă gândesc? Deci, auzi, n-am vrut să spun. În ultima vreme mă frământă chestia asta, știi? Și ai adus-o la subiectul dar de unde a pornit tot? De la mine, de la o rugăciune și un cuvânt spus în rugăciune. Bun, dacă îți stă minte acolo. Deci dacă se roagă ăla de lângă mine și eu n-am nicio treabă, eu iarăs cu avioanele mele, aștept să nu se răcească sarmalele și ăsta, pe ăla poate să roage lângă mine ce-o fi. Asta se poate întâmpla și în biserică. Să rostim, deci rugăciunea, eu spun așa, ca să demolez, nu orice rugăciune te ține împreună. No. Deci așa, numai că ne rugăm formal sau nu știu, pentru că o rugăciune aiurea, ca să spun așa, din obișnuință cu tare, nu te ține nici în relația cu Dumnezeu. Și de ce să nu spunem că la un moment dat Dumnezeu a spus că, băi, m-am săturat de rugăciunile voastre, n-am vrut să folosesc alt cuvânt, știi? Deci nu orice rugăciune te ține împreună, dar rugăciunea aia sinceră, curată, deschisă, ajută mult. Până la urmă, cum să spun, pe noi, pe de o parte, ne ține împreună puterea lui Hristos. Și pe de altă parte, hai să nu aruncăm doar pe Hristos, ne ține împreună ceea ce facem cu puterea lui Hristos. Deci Hristos nu ne ține împreună obligatoriu. Îmi aduc aminte, revenind puțin la partea cu rugăciune să se audă când se roagă. Mi-aduc aminte și eu când eram băiat, mama mea era foarte vocală și auzeam. Ne aduna pe toți, la ora 10 seara, toți ne rugam și tot timpul se ruga cu nume pentru fiecare. Ai milă de el și pe noi ne deranja. Nu, da, mama avea și o predică acolo. Da, știi că, da. Avea timpul ei. Da, și atunci ea vorbea cu Domnul, dar ea știa că tu ești mai prăpădit pe subiectul ăla, știi? Și ai milă de Gigela meu să nu mai se bată la fotbal și de la alt ai grijă și la alt zicea, Doamne, tu știi că e mai timid, dar dă-i curaj, așa -i? Corect. Da, bă, dar le auzeai pe toate. Da, și ne urmăreau. Da. Ne urmăreau toate lucrurile astea. Da, sau... Și partea bună, ca încurajare pentru părinți, ascultați-mă, copiii noștri nu uită. Și sunt momente în care, eu am fost unul din copiii ăia, care când eram departe la sute de kilometri de părinți și știam că nu sunt eu, n-am fost prăpădit, deci nu în sensul ăsta s-o luat. Am fost păcătos, că așa am fost toți pe ne-a salvat Hristos. Trebuie să mă credeți că am avut momente în care, știi ce am spus Domnului? Doamne, nu știu dacă rugăciunea mea contează sau așa. Am o rugăminte. Tu știi că tata și mama se roagă pentru mine. Și am plecat la școală cu convingerea aceea că frații și surorile din biserică se roagă pentru noi, pentru copii. Am fost 100%, că știam ce se întâmplă în biserică. Și am zis, Doamne, nu știu dacă le poți asculta pe a mele. Ascultă-le pe a lor. Te urmăresc, îți dau liniște, îți dau încredere, deci e mare lucru, e mare. Vreau să ne spuneți câteva lucruri. Copii și versetul acesta zice, nu întărătați pe copii la mânie. În ziua de astăzi parcă se întărătă prea ușor, le-ai luat telefonul, sunt mâniat. I-ai pus o restricție pe anumit lucru, îi mâniat săracul. Nu mai ești... Bun, ce se întâmplă? Da, avem unii care sunt exact sperați prin naștere, dar să ai noștri, frate, adică sunt ai noștri și poate seamănă pe noi. Eu cred că acolo când apostolul spune și nu-i duceți la disperare, nu cred că se referă la asta cu telefoane sau cu mănâncă-ți mâncarea din farfurie. Copilul trebuie educat. Oricum educația nu e suficientă, trebuie să ajungă nașterea de nou. Dar copilul trebuie educat. Eu știi cum cred că îi putem duce la disperare și să facă cu nervii. Cu cele spirituale. Deci n-ai cum să nu-l înveți pe copil, să le duci, da? Dar nu le pune în așa fel ca ăsta să-i zboare creierii. Adică cuvântul lui Dumnezeu se poate împărtăși frumos. Cuvântul lui Dumnezeu se poate împărtăși creativ. Dimineața, spuneam, eram într-o familie și ei, așa cum sunt figură, știi, pleca una din fetă la școală și zic eu, știi, take care and be a good girl, știi? Și zic am zis eu să nu o zică mama, știi?
mama, o soră faină, simpatică, zice, le zic, frate. Păi normal că le zici. Și apoi știi ce le-am zis la părinți după ce au plecat? Zic, dom'le, că nu au ajuns copiii noștri adolescenți. Că și eu le-am ținut tot felul de predici, bă, ai grijă, aia. Băi, la un moment dat fac cu nervii. Deci numai când vrei să-ți deschizi gura, să satură, că le știu pe de rost. Și eu dacă nu sunt atent, până la urmă poate fi și asta. Bă, mă crezi, Doamne, iartă-mă, handicapat, mi-ai spus de 100 de ori, de am înțeles de prima dată. Sau unii poate spune, bă, tata, când te-am făcut de rușine? Nu, dar asta să mai spun odată. Deci, băi, și mie, nu. Deci sunt eu bătrân. Mie dacă îmi spui odată o chestie și am priceput-o, începe să mă deranjeze când mi-o spui a doua, a treia oară. Deci numai că, frate Iuga, ne întâlnim la ora 12. Bun, cu ajutorul Domnului sunt acolo. Mai un pic, frate Iuga, vă rog să nu întârziați. Eu zic, Gabi, n-ai nimic de făcut? Nu te juca cu nervii mei. Nu, frate, dar m-am gândit totuși să... Dar v-am mai trimit un text message. Păi, frate, deja fac cu nervii, știi? Mai ales, ascultă. Pe l-am întrebat pe unul, bă, când am întârziat eu? Păi niciodată. Mă, n-ai ce face? Lasă-mă, nu mai nerva, că nu mai vin, te sun și eu nu mai vin. Da? Și noi avem o vârstă, da? Și atunci, ce am făcut eu, spre exemplu, în relație cu copiii? Știau niște principii și o ziceam așa, mai în glumă, mai în serios. Când să plecăm în loc de nu știu ce, ziceam, Gabi, trebuie să aduc aminte ceva. Nu, tata, te rog, nu începe. Mă zic, dar nu am pus o întrebare în casă. Nu, că n-am uitat nimic, lasă, hai, te iubesc, I love you, tu știi. Și acum, că ne permitem, știi, dacă și copiii sunt mari, știi, zic, ai nevoie cumva de un sfat? Tata zice, sunt așa grăbite, hai să închidem, știi, da? Adică tu cu Biblia poți să îi omori. Dacă tot timpul tragi numai cu aia și dacă spui, frate Iuga, dar mai au de lucrat, mai avem de lucrat și noi, găsești o altă variantă. Uite, mai ales după ce copilul e un pic mai mare, s-ar putea să nu mai asta să-l supere foarte tare tot cu predici, cu nu știu ce. Eu zic o altă variantă. Dă-i o carte să citească pe subiect. Dar iară nu vii, copilul tău e deștept, nu vii. Bă, ți-am adus cartea să-ți bagi mințele în cap, că ce-o bagă el pe gât, Doamne iartă, bă, că așa e, nu, copii în vârstă, cu tare, maturitate. Ai putea spune, dar la modul sincer, uite, știi că tata își face timp pentru tine, încearcă, am o dorință. Am luat o carte care mă interesează, vreau să citești capitolul 6, nu toată. Vreau să citești capitolul 6 și la modul sincer să-mi spui opinia ta despre felul în care tratează autorul problema. Și da, problema este îndelunga răbdare, probabil. Și tu știi că acolo aveți voi, că nu aveți răbdare unul cu altul să vorbiți. Și băi, spune și mie, îți ia jumătate de oră, eu am citit, mi-am făcut și notițe. Spune și mie părerea ta. Eu am o vârstă, tu ai o vârstă, așa. Poți să spui, tata, bag-o pe foc, nu-i bună de nimic, că după asta vei avea o discuție, știi? Și discuția va fi frumoasă. S-ar putea să spună, tata, nu, e subțirel. De ce? Păi ăsta dă 2 versete din Biblie pe chestia asta. Îți văd 25, le-am căutat eu cu motoarele de căutare, ce nu le-am pus pe toate alea. Sau să spună, bă, tata, asta are dreptate, nu-mi convine, dar are dreptate. O altă chestie care să știi că funcționează, că noi avem copii deștepți, slavă Domnului, și așa cum au atâtea posibilități, dacă nu îi dai cartea. De ce nu îi spui tot în relație bună? Dragă, noi avem o problemă pe asta. Dar uite, știi ce m-am gândit? Dacă îți iei tu, nu știu, 2 săptămâni, 3 săptămâni, 20 de minute cât vrei, scoate tu esența din Biblie pe subiect. Ai Biblie, ai tot ce trebuie, vezi ce mai... Și sau vii și spui, hai să schimbăm rolurile. Nu, fii tu tata și imaginează-ți că ai un copil ca tine. Și iubitor, trebuie să fiu tată, răbdător, să fiu ca și Hristos. Și hai să schimbăm un pic rolurile cu rugămintea. Încearcă să-ți iei principiile din Scriptură, că eu de acolo mi le iau. S-ar putea unii copii, vorbește de adulți, dar adulții nu știu dacă își fac timp. Când el studiază, unii s-ar putea să plece
chiar cu satisfacție. Tata, dacă nu-ți găsesc eu niște versete în Biblie de te pun la punct de numai, știi? Și fiind un pic cinstit cu Scriptura, să spună, tata, am crezut că te fac de data asta. Deci am crezut că îți trag niște versete, te pun la pocăință și zice, ți-am găsit vreo două la care trebuie să fii mai atent. Dar am găsit și două care mi-au dat mie de gândit. Deci nu putem merge numai așa că am zis eu, tu taci, stai în poziția de drept. Da? De ce? Pentru că avem copii pe care Dumnezeu i-a binecuvântat, avem copii care nu sunt desăvârșiți, dar chiar îi interesează relația cu Hristos, rușinos. Dar eu cred că ești de acord cu mine. Sunt copii care știu Biblia mai bine ca părinții. Sunt părinți care știu niște tradiții din astea, că de la moș nu înțeles, el nu știu ce, n-are nicio treabă cu Scriptura. Ca să nu mai zic că sunt fete, frumos, dar rușinos, care îi bat pe băieți la cunoașterea Scripturii sau așa de numai. Adică unele chiar au în serios studiu Biblie, că au materiale, și atunci nu poți cu un copil din ăla să discuți ca și cum ar fi în Pampers, și fizic și spiritual, că face cu nervi, știi? Că de aici am plecat. Deci, da, copilul trebuie educat, dar educația, și dăm voie să spun și asta, că sper că au trecut unii români de faza asta cu bătaia e ruptă din rai și că numai nu iau, o găsesc în Scriptură. Băi, oameni buni, Părintele perfect e Dumnezeu. Și Dumnezeu are de lucru cu noi, cu sălbaticii, și trebuie să ne educe. Dar nu cu asta începe să dea cu noi de tăspăreți. Ajungem și acolo, dar nu cu asta începe. La noi, la români, unii cu asta încep. Nici nu au altă variantă. Deci cum e ceva, cum l-ai pognit? Sau dacă nu l-ai pognit cu bâta, dar unii mai dau și cu bâta și cu pumnul, nu știu ce, deci te consideră sac de box, alții te pognesc sufletește, frate, că te omoară, știi? Mai bine ți-ar da o palmă decât să te înjunghie în inimă, să te jignească. Eu cred că astea nici nu ar trebui menționate între creștini. Deci dacă ne uităm ca părinte, da, modelul suprem este Iisus Hristos. Apoi sunt părinții din Scriptură cu plus și minus și ne uităm la Dumnezeu ca părinte și călcăm pe urmele Lui. Și atunci o să găsim iubire, răbdare, îndelungă răbdare, vorbește, că ce frate, i-am spus de 100 de ori. Dar pe bune, fraților, știi că ziceam aseară la biserică, de câte ori ne-a zis Dumnezeu nouă? Că unii, dacă am calculat de câte ori ne-a zis Dumnezeu anumite lucruri nouă, ar crăpa calculatorul. Și tot nu suntem ce trebuie, știi? Deci avem așteptări mari de la copii. Și atunci, știi, eu am 60 de ani și mi-a spus Dumnezeu toată viața, iubește-L pe ăsta, gândește-te la binele Lui, mai presus de bine tău. Și încă tot am de lucrat și aștept de la copilul meu de 12 ani să fie deasupra mea și să aibă maturitate. Cam adică... Încă o întrebare. Cum poate o familie creștină să gestioneze conflictele și diferențele acestea de opinii? Că apar, inevitabil. Cum pot fi trecute mai ușor? Da, acum tu tot deschizi subiecte de doctorat, dar hai să încerc o variantă scurtă care nu mi iese niciodată. Cred că primul lucru care i-ar ajuta să le accepte că sunt parte normală din viață. Deci să scoatem ideea asta, domne, la noi, la pocăiți, nu e așa. Nu e adevărat, și la noi așa. Și să spun de ce. Pentru că noi, deși nu ne luptăm în firea pământească, nu suntem conduși de natura asta, noi trăim în ea. Noi avem zbaterile noastre. Mereu ni se spune că noi trebuie să răstignim firea și să ne lăsăm călăuziți de Duhul Sfânt. Fratele meu, poate găsiți careva care ascultați aici, nu știu cât să vă plătesc, să-mi spuneți și mie cum să-mi răstignesc firea odată și în veci să fie răstignită acolo. Să nu mai coboare de pe cruce. Să nu mai coboare, da. Aduceți-mi piroane, ciocane, că vă plătesc cât vreți, fraților, să găsești eu, că încă n-am găsit varianta. Deci e o chestiune zilnică. Să mă așez la dispoziția lui Dumnezeu, să mă las călăuzit de Duhul Sfânt și prin puterea Duhului Sfânt să devin criminal și să omor faptele firii pământești, că asta este. Și mie mi-e milă de fire, cum o fi eu criminal, știi, că eu care dacă nu omor musca, o omor. Deci ne întoarcem la întrebarea ta care era, zic ca să le arăt și că uităm, întrebarea? A fost gestionarea... Da, gestionarea. Conflictelor. Deci dacă recunosc, trăiesc într-o lume plină de conflicte
există în mine conflicte. Eu am conflicte cu mine însă. Și dacă sunt astea, nu sunt exact ce vrea Hristos, nu mi-am propus ceva pentru anul ăsta, există deja un conflict între propuneri, între realizări. După asta, hai să întreb, între frați, nu există conflicte? Sunt. Deci vrei, nu vrei, în Corint, ei nu au găsit, au găsit și altele, știi? Dar conflictul cel mai interesant la ei a fost pe predicatori. Care e mai tare? Da, am văzut și eu nu prea... Da. Sunt creștini care, Doamne iartă, n-au ce face, ei fac sondaj de opinii, care e cel mai tare vorbitor? După vizualizări. Nu! Pun acolo întrebări. De care îți place? De Iuga, de Mițoi, de să nu mai dau nume așa. Cu tare. Bă, îți dai seama că n-au minte, Doamne. Eu nu știu dacă ei sinceri sau ceva. Că unii cad în capcană. Păi, toată lumea știe că eu apreciez și bătrâni și copii și surori și frați și de asta am făcut precizarea. Le apreciez pe surori că au fost tare super și când David a câștigat, s-a apucat să cânte, să laude pe Dumnezeu. Dar nu au putut ele să rămână la a lăuda pe Dumnezeu. O trebuie să bage și strofa aia că David o bătut Saul cu mine și David cu 10.000. Da, o băgat în matematica. Dacă ele rămâneau cu slăvit să fie Domnul, Doamne, Tu ești mare. Nu intra invidia deloc. Da? Când au venit cifrele, o zis Saul, poate nici nu a auzit el, dar i-a fi zis unul, șeful. Vezi că ești pe locul 2. Vezi că ești pe locul 2. Intrară draci în el, știi, așa pe românește. Da? Păi cum să faci chestii din astea? În Corint asta a fost. Eu cu Pavel și cei mai fățarnici și mai periculoși au fost cu Hristos. Numai ei cu Hristos, deci nu poți fi ei, noi. Și avem și noi unii care numai cu Hristos, ei, da. Și atunci e normal că trebuie să se uite la noi, ne disprețuiește toți ceilalți, dar noi știm că noi suntem la picioarele lui Hristos, nu știu unde se ei, știi. Apropo de chestia asta, am cunoscut în România o familie, două, care el mergea la o biserică și ea la altă biserică. Și aici sunt diferența asta de opinie, pentru că fiecare avea preferatul lui. Nu, stai să spun eu care e taina. Ei atâta erau de aviz după spiritualitate și după cunoștință, că o zis, tu te duci acolo la biserică și te încarci, eu mă duc din coace și mă încarc și apoi veneau împreună, discutau predica și cum pot fi mai... Mi-am cerut iertare, Domnul este. Da, există. Am decât să se bată într-o biserică, ducă-se amândoi încolo și să rămână în viață. Nu știu ce să zic. Dar ne întoarcem. Deci, nu sunt desăvârșiți. Te uiți în Scriptură, da? Noi știm idealul care este. Dar într-o lume în care avem câteodată conflict cu Dumnezeu, cu firea, cu asta, trebuie să recunoști că în Corint erau conflicte între frați. Nu erau bune, dar erau, frate. Și între ucenici s-a iscat și o părtășie intensivă, că ucenicii nu se ceartă. Ei au discuții la alt nivel. Eu am rămas în minte am rămas cu mai multe, dar cu expresia unui predicator mare, vorbitor, american. Vorbea la vreo 3.000 de slujitori. 3.000 ceva de slujitori. Eu am văzut asta înregistrat pe o casetă. Unii tineri nu știu ce-s casete, ce-i VCR, dar au fost vremuri faine. Da? Și eu n-am fost live, am văzut înregistrarea și la un moment dat o ajuns și la familia slujitorului. Și spune o chestie din asta care i-o lăsat cumva pe toți, că fraților, am 25, 28, habar n-am. Da, să zicem, între 25 și 30 de ani de căsătorie, odată în viață nu m-am certat cu nevastă. Cumva, știi, s-a lăsat liniștea asta. Păi normal, tu la nivelul tău, și dacă tu te certai, păi noi suntem pierduți. După ce o lăsat să savureze momentul, o că eu cu nevasta nu m-am certat niciodată, e drept că am avut foarte multe discuții care s-au auzit de la al 3-lea bloc, dar noi nu ne certăm. Deci contează și cum definești. De asta, noi nu ne certăm, noi avem părtășie intensivă sau dacă unii vreți să fiți foarte biblici, vă dau și idei la prostii, ar trebui să aveți un viu schimb de vorbe. Că ucenicii au avut un viu schimb de vorbe și au fost atât de viu, bine că nu s-au filmat, că s-au format echipe misionare diferite. Dar după asta s-au pocăit și s-au împăcat. Deci, dacă Domnul Iisus Hristos se roagă pentru unitatea noastră, s-a rugat degeaba. Dacă Domnul Iisus spune să păstrați unirea, adică Duhul Sfânt face unirea,
dar ea trebuie păstrată. Ei, întrebarea mea este, da, avem voie la opinii diferite? Da. Bun, pe ce? Eu te întreb, pe cele materiale avem opinii diferite? Sigur că avem. Normal. Și dacă întreb, frate, cine are ultimul cuvânt? Păi depinde de domeniu, depinde de cutare. Dacă tu habar n-ai de mâncare și nevasta e specialist, păi normal că ea are ultimul cuvânt, da? Dacă ea e expert într-un domeniu, nu știu, în IT sau în arhitectură sau ceva, frate, eu scapă familie. Bă, tu nu știi să bați un cui, Doamne iartă-mă, știi? Iar nevastă ta are 2 doctorate aici și tu îi spui ei unde să bată cuiul. Hai mă să fim serioși. Normal că foarte mult ții cont de maturitate, de experiență, de profesie, de toate celelalte. Ei, dacă vorbim pe cuvântul lui Dumnezeu, aici nu, dar ascultă-mă, pe cuvântul Domnului. Deci nu pe povești. Că iarăși s-ar putea, dacă ți-am zis, dacă sunt surori care citesc Biblia mai mult decât bărbații, e o tragedie, frate, dar asta e realitatea, da? Ele își fac mai mult timp să citească Biblia. Dacă sunt surori care nu consideră că e o umilință, să asculte un podcast unde poate cineva explică un verset din Biblie. Dacă sunt surori care își permit să-și cumpere o carte și să citească o carte, nu din alea povești creștine, o carte de teologie care unele fac școli, frate, nu ca să devină predicator, nu trebuie să speri. Eu spun, frate, vreau să-mi pun la punct niște aspecte pentru sufletul meu prima dată. E și o soră din asta are un bărbat care, slăvit să fie Domnul, suntem mântuiți prin Hristos, nu ne trebuie nimic, știi? Păi o să aibă diferențe de opinii pe Biblie. Pentru că în momentul în care el vine cu un verset care n-are nicio treabă e scos din context, din tot, ea spune, păi, ești soțul meu, te respect, te rog să nu mai zici asta, nimeni că te faci de rușine. Sunt femei, ascultă-mă, care îi roagă pe bărbații lor, eu știu asta de la bărbați. Auzi, nu te mai dau acolo în față. Dacă nu te pregătești, nu te mai dau. Să spun de ce. Pentru că odată, cred că femeia asta e responsabilă și spune, frate Iuga, biserica e mireasa lui Hristos. Păi cum poate mere unul să spună toate prostiile, Doamne iartă-mă de acolo, își bate joc de mireasa lui Hristos, apoi noi suntem oameni, noi n-am venit aici să ascultăm prostii. Noi am venit aici să avem părtășie, să cunoaștem cuvântul. Ăsta nu are treabă, nu se pregătește. Măi, iartă-mă, unii braviază din chestia asta. Că nu a avut timp, că nu a citit, că nu cutare și merg în față să ne spună tipovești. Păi cum să nu fie diferențe acolo? Sau ea spune, măi omule, tu ce spui n-are nimic de a face cu Biblia. Tu ai rupt de acolo o chestie care n-are de a face nimic cu cuvântul lui Dumnezeu. Și atunci, normal că sunt diferențe de opinie. Ei, ce zic eu? Soția, că am zis acum de soție, niciodată n-are voie să nu-și respecte bărbatul. Dar faptul că își respectă bărbatul nu înseamnă că nu-i spune adevărul. Uneori îl spune cu lacrimi, cu durere și spune, fratele meu, e soțul meu, te iubesc, ești darul lui Dumnezeu. Mă, nu mai îți bate joc de Biblie. Păi că m-o ruga frații, ascultă, dacă nu poți spune așa, o zis nevasta, în viața mea să nu mai duc acolo, dacă eu nu știu ce-o zis Domnul, ca să mă duc așa vorbește Domnul. Și atunci, frate, suntem în criză de du-te și dă un îndemn. Zice, ce îndemn să vă dau? Mă duc și vă dau un îndemn, să nu mai faceți niciodată așa. Adică asta aș putea face, fraților, uitați, mă ruga frații să zic, eu nu zic, că mă tem că îi zice ceva prostii sau nu știu ce, sau nu știu de situație, dar aș vrea să ne rugăm pentru toți ăștia ca mine, care sunt mai lene sau prea aglomerați, hai să facem o rugăciune, să ne dea Domnul înțelepciune, putere să ne facem timp și de studierea Bibliei. Eu cred că biserica s-a rugat foarte înflăcărat. Da. Așa. Și atunci dacă dacă plec de la ideea, nu e ideal, dar e normal să avem opinii diferite. Nu e nicio tragedie că avem opinii diferite pe domenii unde chiar toți putem avea dreptate. Adică sunt domenii în care, dacă vorbim de cele pământești, fiecare poate avea dreptate în felul lui, pe argumentele lui, depinde de circumstanțe sau așa, iar dacă vorbim pe Scriptură, atunci dacă suntem atenți și știm Scriptura,
putem să rezolvăm diferențele, dar nu cu nervi, cu din astea. Deci respectul nu se negociază, ci cu o atitudine creștină, cu înțelepciune să spunem, iubire, nu știu unde ai auzit asta sau așa, e o părere. Dar hai să ne uităm în Scriptură cu atenție. Eu ce îndemn pe membrii din biserică, pentru că uneori, dacă nu suntem atenți, noi pocăiți jucăm ping-pong cu versete biblice. Tu îi zici la soție, Efeseni 5 cu 22, ea zice cu 23, sau nu știu, știi că nu le știu acum, ea-ți dă Coloseni, tu îi dai Galateni, ea-ți dă Filipeni, știi? Pentru că fiecare acum are Scriptura și se uită. Știi ce recomand eu în momente în care, că trebuie să ne recunoaștem limitările, în momentele în care vedem că nu cădem pe un subiect biblic, bă, frate, dar avem slujitori în biserică, avem oameni al lui Dumnezeu care cunosc cuvântul și sunt chemați să împartă drept cuvântul. Și sfatul meu este, inviți un slujitor la un ceai sau la un iaurt sau la ce vrei, sau te duci și spui, să nu veniți la mine cu ideea asta. Frate Iuga, eu gândesc așa, nevastă mea gândește așa, spune cine are dreptate. Sper că sunt destul de matur, știi? Dar nu vreau să jignesc pe nimeni. Nu vreau nici să mă aleg cuvintele, cum să spun adevărul sau așa. Și atunci cel mai simplu ar fi să spui, frate Iuga, am venit amândoi că dorim să ne explicați biblic cum înțelegeți dumneavoastră zeciuiala. Eu nu știu nici că e problema voastră, poate nu știu nici care ce gândește. Eu vă spun cum înțeleg zeciuiala. Voi stați, analizați. Zici, băi, el nu are dreptate, dar nici eu nu am dreptate. Dar fratele chiar nu a explicat frumos, așa? Păi e diferit de amândoi. Sau în anumite cazuri, în sufletul tău zici, bă, de data asta chiar am dreptate, sper că o priceput și ea. Sau în alte cazuri, bă, nevasta are dreptate, mă, cât am crezut eu de mare și tare. Ea chiar, uite că și fratele ăsta care e Ezra cărturarul, dar la Ezra te duci, nu? Mă înțelegi? Adică te duci la cine? Că asta o hotărât Dumnezeu. Și astea se pot rezolva. Iarăși, când ai ieșit de acolo, nu ieși afară, ai văzut nevastă, ți-am spus eu. Am avut dreptate. Da, nu, adică totuși noi trebuie să vorbim de o relație între doi oameni care au făcut legământ și de dragul lui Hristos, care reprezintă pe Hristos și nu există, wow, că am câștigat. În viața de familie asta este, câștigăm amândoi sau pierdem amândoi. Noi suntem una. Cred că și conflictele astea apar de multe ori din lipsa informației. Că sunt mulți care sar la discuții fără să cunoască. În general, cei care se exprimă cel mai tare pe un subiect și cu cea mai mare siguranță, ori sunt genii în domeniul ăla, adică o studiat 30 de ani numai domeniul ăla, dar și aici aș avea, și ăia încă au rezerve, cam cei mai tari pe subiect, dar nu doar în teologie. Sunt ăia care știu cel mai puțin. Deci ascultă-mă, să nu supăr pe nimeni. Dacă unul o zugrăvit o singură cameră, ăla e expert în zugrăvit. Deci dacă aveți o întâlnire și sunteți 20 care de 20 de ani zugrăviți, apartamente, vile, minuni cu tare, și se deschide subiectul, știi care e convingerea mea? Că voi o să tăceți. De ce? Pentru că știți că atât de complex e subiectul zugrăvitului, că ce-o fost, cum e, în ce zonă, umiditate, eu știu, adică eu acum fabulez, că eu nu mă pricep la chestia asta, dar mă gândesc câte idei puteți avea voi că le-ați întâlnit pe toate pe teren și nu e așa aici ca dincolo, că ați citit, că v-ați dus la niște cursuri cu expert. Eu care o singură dată am dat cu binileaua, mă uit la voi, o zic, bă, stați să vă spune, bă, big deal, o zic că iei varul și îl dai pe acolo. Și tu știi, zici, săracă, fratele, că se vede că nu le are. Dar asta e cam în orice domeniu. Deci ascultă-mă, și la creșterea copiilor. Primul care e la primul copil e expert. Care e la 8-lea, știi ce zici, că frate, eu, la mine, la fiecare parcă n-am crescut niciunul. Toți sunt diferiți, toți sunt aparte. Ce funcționează acolo, nu funcționează acolo. Dacă e vorba de finanțe, iar ăia știu să administreze banii, care nu știu să administreze $2, dar o să că dacă ar avea ei 2 milioane și-ar câștiga loteria. Dar ei nu știu ce să fac cu $2, știi? Și din nefericire,
Asta este și în teologie. Ăia care știu cea mai puțină scriptură, ăia se dau cei mai mari. Și eu le-am trăit asta și adică au fost frați care, unii mai ironici, unii... Mi-au pus întrebarea că, frate, dar ce, dumneata nu știi versetul ăla? Și cu respect m-am uitat și am zis, frate Gabi, eu știu versetul Ioan 14:1. Și cumva au zis că da, și atunci ce problemă ai? Păi zic, singura mea problemă e că mai știu vreo 40 de versete pe subiectul ăsta. Că dacă îl știam numai pe ăla, era simplu. Nici pe ăla nu știu dacă îl știu bine, știi? Dar să zicem că, deci când știu un singur verset, dar Scriptura nu e un singur verset. Și hai să spun un lucru. Mă duc la Apostolul Pavel, care e mare, e tare, deci Apostolul Pavel este omul certitudinilor. Este omul afirmațiilor. Deci Pavel te duce așa, știm, suntem convinși cu tare, dacă se desface casa pământească, avem la Tatăl, ne așteaptă, învierea, răsplata, tot. Până într-o zi, știi, îl aude pe Apostolul Pavel, o să strâns din două părți. Păi ce frământări ai, frate Pavel? Ce nu știu, să mă mut sau să rămân? Păi eu, frate Pavele, dar n-ai zis tu că la Domnul cu gloria ca eu? O să ba da. Și ce problemă? Păi ce, când mă gândesc la voi, poate că dacă mai rămân un an, vă ajut la... Și știi cum a rezolvat-o? O să că nu știu ce trebuie să aleg și l-o lăsat pe Domnul să aleagă. O să că aici nu pot, Viorele. Dincolo, știu, aici, bun, ăsta era la el un stil de viață, l-a aleg pe Domnul. Dar el își spune frământarea, pe de altă parte, el care e atât de sigur cu gloria. Știi ce spune la un moment dat? O zis că Dumnezeu a avut milă de colegul meu, a fost pe moarte, toți am crezut că se duce. Zice, Dumnezeu a avut milă de el și de mine ca să nu-mi producă întristare peste întristare. Păi eu am rămas și... Cum adică? Păi colegul tău, dacă e atât de bun, unde pleacă? La Domnul Iisus, la glorie, și nu te bucuri tu că se duce fratele la glorie și scapă. Deci Pavel a zis, mă bucur dacă așa hotărăște Dumnezeu, dar nu mi tot una fără el. Adică cu el am plâns împreună, cu el am călătorit împreună, cu el ne-am încurajat împreună și, omenește vorbind, m-aș bucura să mai fie un pic cu mine. Mă uit la oameni care iau un singur aspect. Nu știu, nu le știu, nu vor, ia doar aspectul întristare pentru întristare. Și vine, frați, o să ne bocim, ia că și Apostolul Pavel, cât a fost el și cu tare. Dom'le, e o extremă. Păi nu poți să anulezi tot ce a spus Pavel prin versetul ăsta. Mă uit la aia la alți care se pot duce la un privec sau undeva și lăcrimează familia. Acum care nu trecut pe acolo nu știe. Uneori lăcrimezi nu că vrei. Nu te ascultă ochii. Și eu mă pot uita la ei, știi? Păi, fraților, Hristos e viu, gloria, mama s-a dus în cer, voi ce faceți aici? Sau poți, cunoscând, să zici ca Apostolul Pavel, fraților, să nu ne întristăm ca ceilalți. Adică întristarea există, mama e mamă. Și eu știi ce le spun la unii? Ascultați-mă, nu seara asta e greu. Nu zilele astea e greu. Zilele astea e simplu, că vezi și pe unul și pe altul, vă mai dă unul, două boabe, știi, ca să... După ce trec zilele astea. Doamne, când te duci tu acasă și e singură, știi, și te uiți ca femeie, știi, ăsta e clopul lui. Atunci ai... Și vor fi. Unii spune, frate, au trecut 2 săptămâni și mă gândesc, stai, că la mine au trecut, deci eu n-am avut părinți perfect. Da, am avut părinți, oameni, lui Dumnezeu, credincioși, știi? Dar nu-ți trece, frate. Am și postat, la un moment dat am spus, am fost și n-am putut-o îngropa pe mama. Bine, s-a pus pământ, dar n-am putut-o îngropa pe mama. Și unii au spus, mama nu se poate îngropa, știi? Rămâne vie cu asta și e fain, adică noi chiar credem că ei sunt vii. Deci asta vreau să spun, depinde ce cunoști și cât cunoști. Dar cu cât, asta ca regulă, știi? Și sper unii să îmi demonstreze că nu e așa, cu cât cunoști mai puțin într-un domeniu,
cu atât te dai mai mare. Și tu urmărești asta în orice domeniu, ori ăla care vorbește, dar experții au grijă, știi? Sau e unul care... Filipeni 3:16 spunea, în lucrurile care am ajuns de aceeași părere, să umblăm la fel, în celelalte vă va lumina Dumnezeu. Eu cred că aici e lumina lui Dumnezeu care trebuie să o cerem. Dom'le, am o nedumerire, niște semne de întrebare. N-are rost să mă țin în gură cu cineva. Mă duc și mă documentez. Numai de dragul de a mă ține în gură. Mă întreba cineva, ce părerea despre versetul ăla? Și am zis, auzi, dăm timp, da, mă informez și vin câtă lumină am. Dar nu pot să spun că ce am zis, asta e. Dom'le. Bun, bănuiesc că nu te-a întrebat Ioan 3:16. Nu. Sau nu te-o pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Că dacă mă întreabă ce părere are despre pocăință, știu, frate, n-ai cum scăpa de ea. Nu te pocăiești aici, te pocăiești în iad, numai nu-ți folosește la nimic. Dar și eu am, frate, sunt lucruri care nu mi-au trecut în cap niciodată. Dar unii le au în cap. Au frământările ei. Nu știu cine le-au pus acolo. Nu-mi bat joc de ei. Acum le mai spun la câte unii, știi, cu care îmi permit. O să că, frate, mai zic, m-a oferit Dumnezeu că n-am avut boala cercetărilor fără rost. Dar acum, dacă pe tine te frământă și chiar așa de serioasă treaba, înseamnă că nu-i fără rost, că voi studia ca să te ajut pe tine. În speranța că e sincer. Dacă vrei numai să-mi pierdi o vreme, atunci nu, e altă poveste. E clar că sunt lucruri la care dacă Dumnezeu a tăcut sau Dumnezeu a vorbit 5 cuvinte, nu pot să scriu 5 romane, știi? Că n-am de unde. Noi depindem de lumina care ne-a dat-o Dumnezeu și atunci recunosc. Aici știu, aici sunt limitat. Noi și cel care ne-a spus-o cu ironie și noi am luat-o cu ironie. Dar după asta ne-a dat seama cât de prostuți eram. Deci ce ne-a spus? Cineva care a studiat teologie în America, alte vremuri, a zis că un student la teologie a venit la profesorul de Vechiul Testament și i-a pus o întrebare din Noul Testament. Și profesorul care preda Vechiul Testament a zis, eu cam așa înțeleg, dar ascultă, eu sunt de Vechiul Testament. Du-te, te rog, la ăla de Noul Testament. Cum îți spun, și fratele ne-a spus-o ironic, adică știi că noi românii le știm pe toate. Deci noi suntem experți, adică nu există domeniu în care noi să nu știm, dar nu numai în Biblie. Noi știm, deci în business și tot, frate, nu există. După asta ne dăm seama în viață, știi cât suntem de numai. Am aflat noi că în America, domne, ăla care taie pe inimă nu știu ce, e singura tăietură care o face. Și trebuie să vină lângă el o echipă de medici care se ocupă cu... Știi care e diferența? Ăla știe numai să taie atât, dar le taie bine și salvează oameni. Dar noi scoatem inima din el, o punem la loc, îngropăm, operația reușită, pacientul mort. Și m-am gândit atunci cu ironia, știi? Cum să nu știi tu toată Biblia? Dar eram la început, noi știam tot. Fratele meu, dacă omul o viață întreagă, nu că nu știe el ceva de Nou, dar dacă el s-a băgat în toate chițibușurile astea din Vechiul Testament, el nu a studiat Noul Testament, el știe despre Hristos, mântuirea, dar sunt chestii din astea cu virgulă, cu semnul întrebării, unde oamenii de 2000 de ani nu le-au pus la capăt. Trebuie să recunoaștem. Sunt domenii în care teologii încă au păreri diferite pe aceea scriptură după 2000 de ani. Și el a spus, băi, omule, eu n-am investit în asta. Du-te la unul care asta a făcut o viață, că poți avea un profesor care de 30 de ani e tot pe domeniul ăsta. Nu e atât de prostuț am fost că nu i-a râs în loc să ne-a gândit. Eu am trecut o vreme și am zis, băi, el a fost chiar deștept. Deci el a chiar o știut ce zice. E ca și cum, știi, dacă tu ești mecanic, nu, dacă ești mecanic, ești pe mecanică, știi, era să zic o prostie. Dacă tu ești pe electronică, pe softul de la mașini, și eu vin și spun, bă, frate, am auzit că ești cel mai tare din zonă, îmi scârți o roată, îmi fluieră când. Frate, Iuga, te rezolv. Păi mă rezolv dacă arunci niște ulei acolo, nu știu, pe plăcuță și după asta mai imprim frânge, știi ce-ți trece prin cabla. Și spui, frate Iuga, eu n-am treabă cu roțile. Cu roți, te trimit la unul care e expert în roți,
Dar pe noi, de ce am spus pe noi, mai ales generația noastră, ne-a fost foarte greu să acceptăm asta, că sistemul în care am crescut și alte au făcut cumva să ne descurcăm și o trebuie să le știi pe toate. Normal că nu le știu pe toate, dar și atunci noi și în astea sfinte chiar am crezut că le știm pe toate. Și în viața de familie, și în creșterea. Deci noi le știm pe toate și dacă nu citim. Fii atent, asta e o boală a românilor. Eu, cum mă mai duc prin casele oamenilor, noi, bine, aveți grijă pe unde mă cazați, nu umblu până toate dolapurile sau așa, dar m-am culcat odată într-o cameră unde aveau bibliotecă sau ceva. Bă, m-am uitat eu, ce citesc ăștia? No, și eu curios și văd eu istoria românilor, nu știu ce. O trag. Mi-a captat atenția să spun de ce. Era scrisă, cred că undeva de prin anii 1600 erau documente, dar cartea era cumva o colecție de păreri ale străinilor care au locuit în România. 1 an, 2, 3 ani, cât, și ei au scris cum îi văd pe români. Și era din anul 1600 cu tare documentat. Uite ce spune el despre români, fratele meu. Primul lucru care m-a șocat, parcă vorbea de zilele noastre. Deci noi eram astatori, nu știam. Acum asta a fost în urmă cu vreo 20 de ani, de atunci am evoluat, da? Și un alt lucru care îl spuneau toți. Românii sunt experți în cele duhovnicești. O să că e drept, cei mai mulți din ei nu au văzut o scriptură în viața lor sau nu au pus mâna pe o scriptură, nu au citit-o, dar nu există domeniu religios și spiritual la care românul să n-aibă răspuns. Am închis cartea și am plecat. Da. Azi, bă, de sute de ani noi suntem așa. De sute de ani suntem așa. Da. Da, ai găsit undeva în scriptură când un apostol spune, apropo, după cum v-a scris și prea iubitul frate, după înțelepciunea dată lui, e adevărat, în unele sunt lucruri mai grele de înțeles, dar nu de adevărate, pe care alții în micimea lor le răstălmăcesc spre pierzarea lor. Vorbim de doi, din punctul ăsta, doi titani ai credinței. Și unul, nu știu, Petru a zis despre Pavel, după cum scrie și prea iubitul Pavel, și știi că Pavel într-o zi i-a zis, Simone, ești fățarnic, pocăiește-te. Bine, i-a zis altfel de cum am zis eu ăla. Și asta nu a făcut să nu fie frați. Nu de știi ce m-am întrebat? Cum a reușit Petru să citească epistolele lui Pavel? Am și răspunsul, dar nu tehnic. Au avut interes, frate. O să că, mai există un om al lui Dumnezeu pe care Dumnezeu îl folosește, îl binecuvintează. Pe ce scrie? Pe viața de familie. Pe ce scrie? Pe viața de biserică. Pe ce scrie? Pe finanțe din punct de vedere creștin. Pe ce scrie? Pe creșterea copiilor. Hai să văd ce înțelepciune îi dă Dumnezeu prin Duhul Sfânt colegului meu. Petru n-a zis, eu să citesc ce spune Pavel. Tu erai prăpăditul. Am umblat cu Domnul, pe mine m-a ales el. L-am văzut, am pus mâna. Cum a făcut rost de ele? Le-o fi furat de pe internet, nu știu. Să-i dăm idei, știi? Frate, au făcut rost de ele. Le-au citit. Și nu i-a fost rușine să spună, fraților, ascultați, care le auziți sau le prindeți. E cuvântul lui Dumnezeu pentru voi. Mare lucru, dar mă întorc la ce spun eu. Ca să-L cunoști pe Dumnezeu, ca să-ți cunoști soția, să-ți cunoști soțul, să-ți cunoști copiii și să vrei să ajungi să-ți cunoști frații de credință, înseamnă timp și bani. Iar noi din lumea evanghelică astăzi avem două mici probleme. N-avem timp și n-avem bani. Nu, că n-avem bani pentru alea care trebuie, știi? Deci pe noi tot asta, noi n-avem bani, avem poate pentru toate prostiile, Doamne iartă-mă, știi? Plăceri cu tare, așa. Și te uiți câteodată așa la... Și asta că am fost învățat, sper că la voi ați trecut de chestia asta, că ei face cadou la unul o Biblie dacă ți-o face cadou ție altul, știi?
Că altfel trebuie să dai $25 pe scriptură. Păi frate, $25. Și apoi dacă nu o citești, adică îți bagă dracu niște idei în cap, dacă se pune prafă pe... Asta e problema ta. Deci până la urmă, oameni buni, cât vom trăi în lumea asta, nu le putem separa. Totul înseamnă timp și bani. Mersul la biserică. Dar, întrebare. Faptul că noi vorbim aici nu înseamnă bani? Da. Păi da, microfoanele astea, doar nu pica din cer. Camerele nu pica din cer. Iar ăia care să ne urmărească pe noi, le trebuie telefonul, tableta, frate, care o costa bani. Ca să nu le mai dau idei. Ei, dacă nu ne ascultau pe noi, sper că unii au plecat de mult, tu îți dai seama câți bani făceau. Nu știu dacă mereu să pună parchet, să pună grese, să facă motoare de avioane. Habar n-am cât am vorbit aici, dacă am vorbit un ceas ceva, că eu vorbesc lung, ăștia să nu le dau idei, eu putut pierde $2.000, poate, care aveau un buzunar. Nu, știi ce făceau cu ei, știi? Da, să te duci cu soția odată la masă undeva și împar la picnic. Înseamnă bani, că îți trebuie motorină până acolo, dacă o duci pe jos se rod pantofii. Dar întrebarea, dacă nu investim în relația cu Dumnezeu, dacă nu investim în relația cu cei dragi, cât depinde de noi, dacă nu investim în slujirea semenilor prin Evanghelie, cu ce suntem diferiți de cei din lume? În ce ne asemănăm cu Hristos? Așa că rugămintea mea ar fi, și eu dacă în locul obiectivului aș avea o oglindă, aș vorbi cu mine. Și ascultați-mă, nu vreau să fiu nici super așa, nici... Vorbesc cu mine, mereu. Mă interesează relația cu Domnul, mă interesează relația cu frații, cu cei dragi. Dacă mă întrebați, frate Iuga, vă iese? Nu-mi iese tot timpul. Eu mă bucur dacă vouă vă iese și vin oricând să... Nu-mi iese. Partea bună, nu mă las bătut. Vin înaintea Domnului ca înfrânt. Doamne, nu mi-a ieșit nici astăzi. Am o mulțumire care pe mine măcar am încercat. Și poate după 10 încercări mi iese. Nu mi iese cât, da, mi iese mai mult decât. Am liniștea aia în mijlocul lacrimilor și a durerilor. Să-i spun așa câteodată Domnului, ca să nu mă duc cu pluta și eu de așa, să spun, Doamne, am vrut. N-am avut mai multă minte. Păi tu știi că n-am minte dacă nu îmi dai tu. Deci next time, ori îmi dai minte, ori dacă nu, tot acolo. Dar nu mă las. Nu abandonez. Mă țin de Hristos și am ajuns la concluzia, când pot să zbor cu Hristos, zbor. Când pot să alerg cu Hristos, alerg. Când nu mă târâi, frate. Și am luat și o hotărâre în viață, mă țin de Hristos și de nu mă mai vrea. Adică o să-i spun, Iisuse, cârpa ta cum vrei, dar nu, ne-am încurcat, adică tu te-ai încurcat cu mine, nu scap de mine, nu mă abandona, că toată lumea mă știe că s-a tău și o să fiu prăpăditul tău, te fac de rușine, depinde de tine. Asta e în relația cu Dumnezeu. Păi dacă asta e în relația cu Dumnezeu, spun, nu mă las nici tine ca frate. Și dacă tu mai vrei să scapi de mine sau ceva, eu zic, auzi, nu scapi de mine, frate. Deci, păi măi, Viorele, mă faci de rușine. Ajută-mă să nu te fac de rușine. Că oricum te fac de rușine dacă nu mă ajuți. Ajută-mă, dar tu nu vrei să pricepi, dar mai investești un pic. Și apoi dacă nu mă las de Hristos, nu mă las de asta, nu mă las nici de nevastă. Și nu se lasă nici nevasta de mine, nu intrăm în chestia asta. Și nu mă las nici de copii. Și până la urmă, târându-ne pe culmi, alergând, în funcție de, știi, te ridici sau cobori, cum o scris și bătrânii, sperăm într-o zi tot să fim acolo acasă. Un ultim mesaj, dacă vreți să vă adresați telespectatorilor câteva gânduri. Dragii mei, Hristos chiar ne iubește pe toți și vreau să vă spun, Dumnezeul în care credem nu este doar Dumnezeul primei generații, El rămâne același. Lucrurile pe care le-a făcut Dumnezeu în fiecare generație sunt frumoase. Nu e vorba că Dumnezeu ne-a abandonat, că mâna Lui s-a scurtat. Eu am învățat lucrul ăsta, greșelile nu trebuie căutate în dumnezeire. Dacă există undeva greșeli, trebuie să le căutăm în noi.
Iar, dragii mei, că nu vreau să vă supăr pe unii, dacă unii chiar faceți tot ce ține de voi și sunteți ca mine, că nu vă ies toate lucrurile, asta nu înseamnă că trebuie să intrăm în disperare. Uneori Dumnezeu are timpul Lui în care lasă să se mai coa. El știe că este Dumnezeu. Și atunci eu ce varianta? Rămân credincios lui Dumnezeu și când parcă totul e negru și nu iese nimic. Și o să vină ziua cu soarele. Eu vă spun atât de frumos, o să Viorele. Este după nori. Când nu vezi soarele, nu înseamnă că el nu-i pe cer. Da, e acolo după nori. Ce mai așteaptă un pic, că vine un vânt pe care îl trimite Domnul de la o parte. Deci dacă viața voastră este plină de soare, vegheați să rămână așa, aveți grijă, nu vă mândriți, e harul lui Dumnezeu, ajutați-ne pe noi care suntem mai în umbră și dacă viața este în umbră, nu ne acuzăm unii pe alții, nu disperăm, cerem mila lui Dumnezeu, Dumnezeu e bun și harul lui ne va ajuta să devenim într-o zi, când va fi acea zi, să devenim într-o zi cum îi place lui. Pentru că cel care a început lucrarea în noi este credincios. Asta e marea mea bucurie. Indiferent cum suntem noi, Dumnezeu rămâne credincios. Și pentru mine și pentru voi. Rămâneți binecuvântați și fiți vă mulțumesc pentru cât mai încă o dată pentru că ați acceptat invitația de a fi împreună cu mine în această zi. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să vă răsplătească și vă mai aștept și cu altă ocazie. Toată lumea știe că eu sunt un om foarte limitat. Eu nu pot să vin decât după ce plec. Mulțumesc frumos. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Iar până la o nouă întâlnire, Dumnezeu să vă binecuvânteze.